Salutare și bine ați venit la un nou episod de Euro Truck Simulator 2. Suntem cu al nostru Volvo Lava Red, zic eu, sau un portocaliu. Și văd că băieții se calculează aici între ei. Dar hai să intrăm la într-un tir, ca să nu mai avem așa mare grăgie. Și să-i dăm OK. Intrăm și eu în F2 ca să ne apară vreuna aceea sus. Apunem și o poziție. Și după câte știu, nu avem curse în momentul ăsta, trebuie să mergem până la garaj. Garaj, Dortmund, vizită rapidă. Ok. Pentru că s-au deschis serverele Europa și de aceea, mutând de pe ele, nu avem curse, dar acum avem. Să vedem de ce curse avem. Avea undeva, nu a mai fost, ne găsim la cursă. Dar aparent de aici pleacă toate cursele unde am mai fost noi. Hai să luăm una mică, dar acceptabilă la preț. Hai să vedem. Fie asta până aici ar fi acceptabilă. Și după aceea vedem unde merge. Hai să luăm asta. Nu ești mai întâia, lăsăm fără de ei, bună. Dăm și înapoi. Bun. Perfect. Am prins semaforul verde. Așa și o să vedem care este dezmetis prin oraș. Asta cred că e la carieră, nu? Na, nu, e la ieșirea din oraș. E ok, ajungem imediat până acolo. Pentru că aș vrea să ducem vreo 3 curse. Nu știu ce s-au blocat sau băguit aici. Hop, hop, hop. Ne-a oprit, ne-a oprit. Transport. Și avem cursa asta, da? E ok. Așa o și luăm. Se pare că o avem acolo în spate. Bine că am uitat pe harta, că știu că am mai pățit o dată. Și nu găseam remorca pe unde e, pe nicăieri, având în vedere că nu știam că aici, în spate, să mai punem moci. Așa, și va trebui să întoarcem ceva de genul ăsta. Perfect. Și hai că am reușit să ieșim cu ea și transportăm tocmai tractoare, pentru că tocmai ce am filmat câteva episoade din formisionator, vreau să zic. Dar se pare că dacă mă dă la vorbă nu am fost atent și am cam bușină remorca. Remorca se pare că e ok, tirul l-am avariat foarte puțin. Trebuie să fim puțin mai atenți. De fapt, trebuie să fiu puțin mai atent. Cam, dacă mă dau la vorbă, nu prea fac treabă bună. Dar, trecând peste toate astea, hai să ne vedem de drumul nostru. Pentru că în episodul asta să vreau să ducem vreo două remorci și nu prea vreau să mai văd un accident. M-am băgat atât de bine acolo să ia remorca, iar când am plecat am fost atât de neatent și am bușit-o. Dar norocul meu că nu mi-a dat damage la remorca, ci doar la tir. Și vă spuneam eu de tractorul din spate, că tocmai ce am filmat fără la tot. Am filmat vreo
două episoade din seria de single player, nu poate mă avans, s-am dus, am acolo ceva strâns deoparte, pentru că sunt zile cum a fost astăzi, adică vineri, în care nu am postat deloc niciun episod și asta nu e de bine, pentru că nu vreau să am pauză între zile, adică măcar un episod pe zi să mă sădesc, să propunem și eu să mulțumesc. Am vrea să văd câtă mutorină mai am, dar văd că mai am. Și odihnă se pare că și de aia. Având în vedere dacă te transporti de la un garaj la altul, ți se și odihnește caracterul. Aici avem prioritate. Ne bagăm așa puțin mai tare. Iar aici avem banda noastră. Văd că ăla din față transportă tractoare, dar apare mi se pare că are puțin bani. Ce m-aș prea de să la mozi că vine din spate. Văd că sunt ceva player pe server, am văzut că sunt undeva la 1600 de player și văd că se descurcă oameni. L-am bușit. Mâine că o să mă faci un accident. Tipul are foarte mult lag și văd că merge foarte, foarte încet. Nu știu, fi greșit că n-am vrut să mă bag venea ala din spate. O să mutăm și noi banda acum cât avem banda goală. M-am speriat puțin la faza asta, când l-am văzut pe ăla că, uite, tipul e foarte indecis, nu prea știe ce vrea și are și mult lag. Când l-am văzut pe ăla că venea din spate și nu avea unde să mă bag și ăsta în față mergea ca melcul, mi-a stat puțin inima în loc. Că dacă faci accident și tipul te raportează, îți dă bani pe nu știu că pe 3 ore parcă, la primul avertizment și la nu știu câte avertizmente îți cred că blochează contul. Nu am avut până acum vreo antecedentă, să zic, de bloc, doar de kick, că am stat tirul parcat în parcare și am stat să mănânc și mi-a dat doar kick, dar cred că asta a dat automat un minun, deci nu am nicio pată cum a venit pe cont. Și l-am de, cred că mai bine de 8 luni și sunt mândru de joc. Am plătit când l-am luat eu vreo 6 euro parcă, dar acum am văzut că poți să-ți iei și cu vreo 2 euro și ceva, 5 euro. Și vă zic că la grafica și la modul, la update-urile care se fac în Eurotrack, cred că e mai mare munca lor ca să facă jocul ăsta decât banii care tu îi dai pe el. Adică 2 euro, nu știu, la noi în România înseamnă ceva, de ce să zic, dar pentru că s-a chinuit să facă jocul ăsta, eu zic că e pomană față de alte jocuri care le găsești la 30 plus de euro. Bun, și mi-a dat de-astea așa încet, am presimțit că o să vină și culoarea verde. O să uităm banda, că ne mișcăm încet deocamdată. Și când avem destinație, 30 de minute, adică 2 minute dimineața, tipul mă cancelează, să cancelăm și noi. Și să fac să dispară. Ok. Mutăm banda. Și iar avem semaforul roșu. Așteptăm. Challenge-a se face în momentul în care te opri pe loc sau unde doar când la semnalizare și aștepți cu la vedea semaforul. Tipul ăsta vă cate cu pe roșu. Come on. Bun.
Nu îi suport pe ăsta care văd că trebuie acolo la roșia semaforile. Pentru că dacă tu ai fi încercat să faci la stânga, la intersecție, și el s-ar fi băgat așa în fața ta, nu cred că ți-ar fi convenit. Sau viceversa, tu dacă te-ai băgat în fața lui. Dar unii oameni nu conștientizează că alții se joacă de drag, adică de dragul de a conduce, de a vedea peisaje și de a te relaxa. Iar noi se joacă doar pentru, nu știu, bani, ca să facă bani, să aibă tirul cel mai bun. Și pentru ce? Jocul ăsta nu e un joc de întrecere, este un joc de relaxare. Și de socializare, zic eu, adică dacă îți găsești vreo 2-3 prieteni și faci un convoi cu ei, e atât de relaxant încât nu trebuie nimic. Plus acum cu modul cel nou, bine, nou, este băgat de câteva luni bune, cu cursurile online, poți să ții și tu și el același curs online și aveți aceeași rută. Pe când înainte era mai greu să găsești o remorcă cu aceeași rută, o la e diferită. Dar tot e descurcat. Tipul ăsta nu știu ce să fac. Deci nu e zona de coliziune și avem de parcat aici. Îmi place mese de sol. Ah, și o să stau puțin, puțin mai înainte dacă reușesc eu. Și să văd dacă pot să o încadrez acolo. Avem vedere că remorca e foarte lungă. E puțin cam greu să dirigesc când vreau să mă duc puțin, puțin înainte, să îndrept și acum e perfect. Dacă o dau puțin mai încoace și după aia puțin mai încolo. Bun. Ok, nu am avut remorca, ceea ce e bine. Am primit și o grămadă de puncte și așa se face level 3 să ne încendeți leagă, dar hai să mai dăm noi o cursă. Avem de aici până unde găsim o cursă. Bun. Până în lege. Avem până în... Ok. Băi, asta ar fi convenabil, e cam lungă cursă. Și mai avem până aici aproape. Hai până aici. Hai să ne pasta. Avem de la chiar de aici. Bun. Asta e cursa. Și marca o văd în oglindă, chiar lângă unde am parcat pe cealaltă. Stop. Perfect. M-am asigurat și am plecat la domn. Începem prioritatea să mergem puțin mai în larg. Asta aici au făcut un mic accident. Se descurcă ei. Și noi ne continuăm drumul. Doamne, cât îmi place grafica și jocul ăsta. Mai ales la ora asta, în joc e ora 2, văd că are o grafică atât de bună. Adică, te uiți la fiecare fericel de iarbă, e bine făcut. Te uiți la un munte, e bine făcut. Pomii sunt decenți, nu sunt cei mai reușiți făcuți, dar sunt foarte decenți și sunt prieteni cu grafica, adică nu scoasă multe resurse. Iar nu știu ce să zic, clădiri, nu știu, tot ce vrei jocul ăsta, când dai grafica la maxim, ai ce să trăiești. Înainte știu că jucam jocul la un mediu low, cu placa cea veche, și nu prea eram mulțumit de ce să zic, să vedea puțin, puțin cam urât. Dar acum, după cum bine vedeți, nu știu, ai un alt feeling de joc.
Și plus că merge și volanul foarte bine acum în joc. Adică răspunde imediat la comandă, să zic așa. Și poți să iau curbe la viteze mari și foarte, foarte fin. Adică asta. O să încerc să nu depășesc linia. Sau dacă pot să rămân chiar pe linia drumului. Și aici. A rămas fix pe linia. Aici să punem curbe. Și ne oprim. Oh, ce aglomerată intersecția asta. Tipul ăla văd că vrea să vină ce direcție cu mine. Dar cred că să ne băgăm înaintea lui să vedem. O să vedem și că am un minut, știu că durează semaforul din joc. Pentru că de-abia s-a făcut roșu. Sau nu știu, 45 sau nu știu, că citisem pe un forum. Că sunt diferite față de cele pe single player. Am luat înainte tipul de la deci e bine. Și că zice un tip în comentarii că el nu are debercenul în mapă. Debercen fiind filmat de la, adică locul unde am plecat noi acum. Și am mai să în column. Cred că așa se citește. Să trecem pe lângă un birou. Și aici avem un semafor. Deci o problemă ca să zic că se oprește. Și ați văzut ce înseamnă frâna pneumatică și retardul acela activat. Te frânează instant. La viteze mici, ce puțin. Nu ai stres. Bun, s-a pus și verde. Tipul de spate a avut demaraj și se sigură să nu depășească. Sper că își menține bani. Asta e cel mai grav acum. Când ești în pare cu cineva și o să-ți menții bani data. Tipul vă că s-a oprit să fiu și cum la. Nu s-a făcut, vede? Mai vede. Și dat punctul ăsta de livrare aici. Și mai e și tipul ăsta care lucrează din drone, nu? Acum am avut locul lângă el. Și nu le luăm coliziunea. Bun. Pe lângă cât de ciudate locul ne poziționat și filmul ăsta, vedeți cât de ciudate locul parcării de morci. Ok. Am avut noroc că am avut de parcare mai chiar aici imagine, că avem de la jumate. E foarte greu să facă de acolo. Bun, ne coplește remorca, wow, ce mai spune de perfect și revenim la joc. Da. Tirul meu a rămas pe mașalier. Hai să mergem să și reparăm dacă tot stăm aici. Ne băgăm pe imagine.
Și serviciul ar trebui să fie... dreapta, văd. După asta aici, ok. Mobil la limită, nu? Dar văd că e verde. Am oprit chiar pe linia aceea de la smântână. Asta a fost răzvi care tocmai ce tăia de mâncat și acum mai zice să ideea să filmăm falizată multiplă. Și este ora 2 la. Serviciul, cred că aici intră, da, aici intră în serviciu. Deci să mergem pe aici și pe aici. Stop, stop, stop. Opriți, opriți. Service, mai dăm 1000 pe reparații, că de ce nu? Și ieșim pe modul service, băgăm în dreapta întâi. Și hai să parcăm și noi aici. De pe locul ăsta de parcare aș fi vrut. Cel din stop. Și mai avem un primătorul. Și admirăm parc la mobila. Și admirăm tirul. Dar eu vă las pentru data viitoare. Pa, pa!